Bună seara, sunt Cristian Hagi, bine v-am regăsit. Vă invit să discutăm astăzi despre consumul de etnobotanice, consumul de droguri și despre prevenirea acestui consum. E mult mai simplu ca în medicină să previi decât să încerci apoi să faci în dependență, să lase de acest obicei. Discutăm cu domnul comisar șef Cristian Oprișan, este șeful Centrului Antidrog din Constanța. Bună seara! Bună seara și mulțumesc de invitație. Mulțumesc că sunteți aici. O denumire mai lungă. Centru de evaluare? Cum e? Evaluare, prevenire? Centru de prevenire, evaluare și consiliere antidrog. Deci, practic, în titulatură este să regăsesc principalele atribuții ale ale centrului nostru. Pe care le aveți. Da, lumea exact. Știe de centrul antidrog, e mai simplu așa. A fost un an complicat. A trecut mai bine de un an de la declararea oficială a pandemiei. Sunt foarte curios cum au mers lucrurile la dumneavoastră. A fost mai simplu sau mai complicat din cauza pandemiei? Bineînțeles că a fost mult mai simplu. Să spunem așa, un an destul de complicat a fost anul 2019, pentru că a fost cel mai plin de evenimente an de la înființarea Agenției Naționale Antidrog. Deci, practic, a fost anul cu cele mai multe 2019, cu cele mai multe activități pe care noi le-am desfășurat. De asemenea, pe perioada sezonului estival, inclusiv Agenția Națională Antidrog a detașat pe litoralul românesc în jur de 50 de specialiști din toată țara. Și când mă refer specialiști, vorbim de psihologi, asistenți sociali, medici și specialiști pe partea de prevenire, în special pentru a participa la marile evenimente muzical-artistice și aici aș începe cu festivalul Neversea, tocmai pentru mare, a preveni evenimentele negative comise pe fundul consumului de droguri. Știți foarte bine că în mini-vacanța de 1 mai din anul 2019 în aproape de localitatea Corbu s-a avut loc un incident, să spunem, nefericit, când creatorul de modă Răzvan Ciobanu a decedat într-un accident de automobil. A avea viteză foarte mare, foarte mare, mașina a mers da, pe el se știa câmp, că e de consumator metri, de droguri. Da? Un club. Așa este. Da. Și un atunci eveniment tragic și plecând de la acest eveniment s-a dorit prevenirea acestor evenimente pe viitor. Lucru care s-a și întâmplat pe toată perioada sezonului estival, noi nemai având evenimente negative. Și aici mă refer, pe lângă aceste activități de informare, consiliere, care noi le-am derulat la marile evenimente muzical-artistice, au fost și cele derulate în parteneriat cu Inspectoratul Județean de Poliție Constanța și în special cu Serviciul Poliției Rutiere, respectiv acele activități de prevenire a evenimentelor negative în trafic prin testări antidrog rapide și o activitate de informare a conducătorilor auto cu privire la riscurile conducerii sub influența drogurilor în special și a băuturilor alcoolice. Atunci au fost aduse, dacă nu mă știu, în 2019 testele acelea antidrog în număr mare, nu știu, cred că au mai fost și înainte, dar la un moment dat au fost așa este, deci au destul de multe. Ministerul a dotat Inspectoratul Județean de Poliție cu mai multe, cu un număr de aparate de testare, dar o parte ulterior au fost achiziționate și de către Consiliul Județean Constanța. Da, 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 am văzut că au fost. Mă miră puțin ce spuneți și nu știam lucrurile acestea pentru că am aflat de la șeful Poliției Rutiere că în ultimii 7-8 ani n-au fost polițiști de la rutieră detașați pe litoral, dar iată că în 2019 au venit polițiști de la antidrog, poate și moartea aceea, tragedia aceea să fie născut să știți ceva că, interes. Că a fost un subiect foarte mediatizat. Da, dar au fost detașați pe anumite evenimente, cum am spus, pe marile evenimente muzical-artistice. În zona Vama Veche, noi am avut pe reducerea riscurilor o locație, respectiv un cort, unde pe toată perioada sezonului estival au fost specialiști de-ai noștri care au desfășurat aceste activități de consiliere și informare a tinerilor cu privire la riscurile consumului de droguri.
Deci a fost un an foarte, foarte încărcat cu multe, cu multe activități. Și multe din activitățile noastre au fost derulate în parteneriat cu Inspectoratul Județean de Poliție, cu Poliția Rutieră, cu Inspectoratul Județean de Jandarmi și Gruparea Mobilă de Jandarmi Tomis din, din Constanța. Ați găsit ceva probleme la marile festivaluri, la Sun Wave, să știți că am văzut, mi-aduc și aminte și acum o știre surprinsă, cred că de la colegii de la ProTV, bate aerul condiționat, de la colegii de la ProTV, în care se vedea cum cineva consumă, probabil că substanțe interzise, da? Bine, acum nu știu dacă era la Sun Wave, era undeva pe plajă ziua. Mă scuzați, vine la poate nu era acolo, da. Când, da, da, da. Mă rog, cineva, un reporter de la ProTV a surprins imaginea aceasta, da, da. Un material în direct și camera, da, a mea culpa, prins, da, poate nu era. Da. Revenind, da, la deci întrebare, la marile festivaluri, au fost probleme, ați găsit probleme? Sigur că da. Acum vă dați seama că sunt persoane care consumă substanțe psihoactive la aceste festivaluri. Respectiv la Sun Waves, la Never See, Sunset-ul în Vama Veche și aici, după cum știți, inclusiv pe secția de primiri urgențe în mini-vacanța de 1 mai sunt foarte multe persoane care ajung datorită problemelor date de consumul de droguri în secția UPU a Spitalului Județean. Am înțeles, dar e un fenomen sau sunt cazuri izolate? Eu n-am văzut foarte multe cazuri, din cauza asta vă întreb, nu știu, în 2019, bine, poate și 18. Bine, știți că era o glumă. Ce a fost prima dată? Consumul de droguri sau festivalurile de muzică electronică? E o lume aparte. Acum, și datorită modului de organizare a acestor festivaluri. Ele începeau undeva pe 26-27 aprilie și terminau undeva pe 2 mai. Muzica cânta în continuu. Vă dați seama, ca să reziști, probabil atâtea zile, e nevoie și de anumite substanțe. Am zis, dar cred că vorbiți de cel din Mamaia, de San sau cum Sanui sau cum se cheamă, că la Nemărsi se e pauză. De Sanui, pentru că de regulă așa este, cel puțin în ultimii 2-3 ani, no. Începea undeva pe... Da, și o țineau așa, 24-25. Da, și 4-5 zile muzica cânta în continuu și se prindea pe scenă tot felul de DJ. A scăpat anul ăsta, s-a mutat în Zanzibar, să știți. Dar am se văzut că sunt în Zanzibar. Da. Serios, da, da, da. Bine, bănuiesc că acolo nu să aibă astfel de probleme, da, nu știu, cred că n-a fost pe partea de consum. Dar să știți că erau probleme și, după cum știți, chiar Inspectoratul Județean de Poliție Constanța a întocmit și un dosar pe legea 143 pentru punerea la dispoziție a locației respective pentru consumul de droguri, cu știință. Bineînțeles, pentru că era aproape vizibil, cel puțin în perioada mini-vacanței de 1 mai. Dar ce am constatat? Numărul foarte mare de turiști străini, care tineri, în special din străinătate, care participă la aceste festivaluri, în special în mini-vacanța de 1 mai. Eu vorbesc înainte de pandemie. De ce? Probabil că este un spațiu în programarea acestor festivaluri și este singurul care este planificat în această perioadă. Deci un număr foarte mare de turiști străini. De asemenea, un număr foarte mare de tineri străini care ajungeau la unitatea de primiri urgențe datorită consumului de substanțe psihoactive. Și atunci, bineînțeles că cel puțin pe perioada sezonului în august, au trebuit luate niște măsuri de informare, să spunem, a tinerilor, pentru că informarea nu se făcea cum ar fi trebuit, de exemplu, cum se făceau la celelalte festivaluri de anvergură. Și atunci au fost luate măsuri, iar pe perioada ediția din vară nu a mai avut probleme, cel puțin pe în anul, vorbesc de 2019. De 2019. Da. Da, am înțeles. A fost un an liniștit 2020 din punctul acesta. 2020 de vedere, a fost un an liniștit.
Da. Și noi să știți că o parte din activitatea noastră este cea de acordarea serviciilor de asistență pentru tratarea adicției de droguri. Să spunem așa, a trebuit să ne adaptăm serviciile, cu toate că o parte din ele, deci noi deja eram prezenți în mediul online. Știți bine că inclusiv la emisiunea noastră am promovat site-ul infodrog.ro, unde, mă rog, se regăsea toată gama de informații de care are nevoie un tânăr, dar nu numai. Am studiat, era și un test acolo. Da, inclusiv rețeaua de instituții unde se poate trata, atât de stat cât și private, cu numere de telefon și date de contact. De asemenea, prezentarea serviciilor pentru tratarea adicției de droguri și acest test, testul DUDIT, care se putea face online, era confidențial și care îți prezenta riscurile consumului de droguri în funcție de tipul substanței, de durată și de mai mulți factori sociali, biologici. Am înțeles, da. Faptul că aveți un site sau aveți, cred că e funcțional și acum, nu? Este, da. Și testul. E o mică parte din activitate. Este o mică... mai avut consiliere online, nu știu, cu elevii, cu... aveți consiliere deci cu după, copii de școală primară. După starea de... Deci, până în perioada martie 2020, activitățile s-au derulat normal. A venit acea lună de a stării de... De urgență a fost, dacă toată lumea a stat în casă, dacă n-au ieșit. Unde nici noi n-am mai acordat servicii. Serviciile, practic, au fost, să le spunem așa, pe avarie și cumva s-au acordat online, pentru că noi deja aveam procedura pentru acordarea de consilierii psihologice utilizând mediul online, respectiv aplicația Skype. Dar între timp, undeva din luna aprilie, mai au revenit și cu măsuri de distanțare, de măsurarea temperaturii, de amenajare a condițiilor din sediu. Ele au început să se acorde, să spunem așa, cât de cât normal. Toată activitatea de prevenire pe mediul școlar s-a desfășurat online. De asemenea, în mediul universitar, la fel, activitățile s-au desfășurat online, iar de ceva vreme, da, să spunem așa, am putut să revenim și la clasă cu activitățile și proiectele noastre. În clasă, da? Deci ați început să mergeți din nou în clasă și acum făceați, nu știu, înainte de pandemie, 2019-2020. Unde mergeți? În licee? În școli generale? Să știți că avem proiecte din, să spunem, din mediul preșcolar, să spunem, grupa mare, așa, până în mediul universitar. Bine, informațiile sunt adaptate vârstei. Dar mă miră întotdeauna, că mi-ați mai spus că aveți activități pentru preșcolari. Chiar sunt două proiecte de succes. Pentru cum să creștem sănătoși și ABC-ul emoțiilor, sunt proiecte naționale care constau în mai întâi specialiștii noștri formează cadrele didactice care mai departe implementează la clasă cu elevii aceste proiecte. Sunt de regulă 6 sau 8 activități și vreau să vă spun că sunt două proiecte de succes. Faptul că noi formăm profesori și ei mai departe implementează, ne ajută să diseminăm aceste informații la un număr cât mai mare de beneficiari ai noștri, respectiv de elevi. Una e să meargă un specialist care îl avem noi în clasă și alta e să formăm și să facă, deci am avut formare, da, deci în total 100-120, chiar 200 de profesori, profesor, da? Deci 200 de clase. Un singur om, vă dați seama că n-ar fi avut posibilitatea să meargă în 200 de clase. Există interes, deschidere din partea profesorilor? Că poate unii spun ce, mai trebuie și mie altă bătaie de cap. Depinde de proiecte. Dacă sunt proiecte, să le spunem,
mai ușoare, adică cu un număr de activități mai reduse, mai redus, da, da, și mult mai aplicate, să știți că au mare o trecere, nu? Mare trecere, da, în rândul al profesorilor și, bineînțeles, al elevilor, dacă elevii sunt interesați cu experiență și profesori. Ele au putut fi implementate și online de către profesori. Deci copiii își făceau activitățile acasă. Dar ce înseamnă 6 activități? Sunt 6 ore sau 6 activități în cadrul, nu știu, unei ore sau 2 ore? Deci o activitate durează cam 40, 45, 50, 50 de deci minute. Mergem undeva și 6 ore de școală. O tematică, da? Nu știu, pe alimentație sănătoasă, pe cum să gestionăm emoțiile, da? Adică sunt lucruri care nu se referă neapărat la consumul de etnobotanice. Vă dați seama că nu putem la... să, da, la un copil de 6-7 ani să vorbim despre droguri. Nu, da, nu știu. Vorbim de alimentație sănătoasă, de tutun, pentru că știu foarte bine, tutun, alcool, da. Dar ce ne bucură pe noi, că, mă rog, copiii sunt foarte... dorni să acumuleze aceste informații. De reușit să le prezentați într-un fel mai atractiv, așa, mai ales pentru cei mici, sau le vorbiți? Eu m-am mai spus că dacă le vorbiți... am avut cazuri când deci le-au atras atenția părinților pentru anumite activități nesănătoase pe care aceștia le... Copiii, părinților? Copiii, da, și părinții au venit cumva la școală și au zis, doamne, uite ce am pățit, e bine că se întâmplă așa, da. Da. Mă trăgea, îmi spunea de fapt. Da, intrasem într-o rutină, e bine că ne mai corectăm comportamentele, pentru că părinții știți că sunt exemplele copiilor, da. Îmi spunea șeful serviciului rutier din Peugeot Constanța, emisiune, că uneori o amendează pe toată lumea care trece neregulamentar. De cea mai bună pedapsă, mi-a spus, e când îi spune copilului, vezi, nu face ca tata, nu traversa așa. A zis că e mult mai eficient de multe ori decât, nu știu, o amendă pe care ar putea aplica o părintelui, da, și să știți că întotdeauna, modelul acesta pe care îl acordăm copiilor. Probabil că și în cazul acesta e la fel. Da, da, da. V-am spus, am avut cazuri când s-a mers la pădure și tatăl, nu știu, a luat și el 2-3 guri de bere sau, și mă rog, copilul a zis că să treacă în partea dreaptă, să nu mai conducă, că a băut. I-a tras copilul atenția, da? Da, sau că fumează în casă și să iasă pe balcon. Da, vă spus cineva, deci, de exemplu, că s-a lăsat de fumat pentru că a spus copilul, sau aveți feedback de acest gen? Da, că una e să spună copilul și bine, arunc țigara, mă duc afară, da? Da, e primul pas, să știți. Să nu mai fumezi în casă, da, de exemplu, nu? Așa, da, este. Interesant, da. Cum a fost 1 mai 2021, anul acesta, când de bine de rău lucrurile au început să reintre în matcă? N-a fost la fel de aglomerat ca în 2019, dar a fost ceva agitație pe litoral. Ce se întâmplă? Așa a fost, dar nu, de exemplu, nu a fost festiv. Deci, de 1 mai era... era nebunie, erau zeci de mii de oameni, nu știu, 50. Nebunie din punct de vedere al evenimentelor, deci foarte multe evenimente muzical-artistice. Anul acesta, să știți că a fost oarecum liniște. Da, deci probabil că încă lumea nu... Nu au fost evenimente, pentru că nici n-a fost voie. Nu au fost evenimente, după cum, nu știu, ca o, mă rog, din ce știm, nici în perioada următoare, da, nu vor fi evenimente importante, deși s-au anunțat prin țară tot felul de festivaluri importante care... anul acesta se redeschid. Știm așa clar, Never See, spun organizatorii, va avea loc anul acesta, dar n-avem o dată foarte clară. Pentru Antol din Cluj avem o dată clară, da, 3 septembrie, da, dacă nu mă înșel. Deci acolo, da, se face. Sanofi, de care vorbeam, e mutat în Zanzibar, și de altele nu mai știu. E Saga, mici... are și un și festival în București. În București, da. Am auzit de mici festivaluri de folk, de exemplu, prin Costinești, prin sudul Litoralului, de amici. Tolga Cluj, Kessel, da. Se face în Cluj, se face, da? Da? Dar cum, Dumnezeu, numai noi am rămas așa un pic văduviți de evenimente? Da, asta e o paranteză la discuția noastră. Da, bine, acum e de înțeles, pentru că organizatorii sunt de acolo și probabil că altfel gestionează situația. Am înțeles. Deci a fost un întâi mai liniștit din punctul acesta de vedere, da?
Evenimentele acestea mari, concentrarea de oameni la un eveniment, la un festival, sau acestea produc poate, nu știu, un consum mai mare sau acolo aveți mai mult de muncă? Sunt persoane care vin la aceste festivaluri să consume. Da? Deci este lumea lor, e un stil de viață. Da? Tocmai de aceea noi participăm și numai noi. Deci este și Zmurdu acolo, deci au fost și cazuri când aceștia au acordat măsuri de prim ajutor unor astfel de persoane, că a fost un consum combinat de alcool cu anumite substanțe sau numai alcool, dar au fost acordate măsuri de prim ajutor, după care persoana respectivă a fost transportată la unitatea de primiri urgențe. Deci, să știți, fără aceste puncte, ar fi foarte, foarte dificil să-și avea evenimente nedorite la aceste festivaluri. Fără dacă nu mă înșel bine, chiar nu? În 2019 a și decedat cineva, era cardiac. Dar cred că într-un club. Nu, la nevărsie. Da? Da. Am înțeles. Dar era cardiac și cumva... Da. Mai e un caz într-un club de un tânăr din București care a murit acum câțiva ani pe fondul unei combinații, înțeleg eu, de consum de substanțe interzise și de băutură sau de energizante, le cam combină oamenii aceștia, nu? Am mai prezentat această problemă, dar sunt niște tipare, respectiv sunt anumite categorii de persoane, care respectiv tineri, care în special din București, pentru că Bucureștiul e relativ aproape de litoral, și care vin numai pe perioada weekendului. Acum, ca să facă economie, nu și-au cazare. Și vin de vineri, ați văzut în nordul stațiunii Mamaia, este plaja, este restaurantul, este clubul. Pe plajă sunt și acele baldachine, sunt, da, ai șezlongul, n-are rost să-ți mai iei cazare, spun ei. Și atunci, normal că pe fundul consumului destul de ridicat al băuturilor energizante, cu alcool, combinație cu alcool, combinație cu substanțe psihoactive, normal că în special sistemul cardiovascular este cel mai expus la astfel de efecte, să spunem, negative. Îmi dau seama, la stilul acesta de viață nu e nevoie nici de substanțe interzise, adică niște alcool și niște energizante sunt de ajuns dacă petreci un weekend din acesta pe fondul oboselii. Exact. Și atunci e și firesc să-ți vină rău în club, da? Acum, la cazul acesta știți bine că cei de acolo, respectiv bodyguards-ii, cumva l-au dus pe plajă să... I-au acordat primul ajutor așa cum... Bine, cum s-au priceput, da, aer, să ia, după care l-au stat acolo. Persoana agonisită, își revenise, da, și de acolo a mers și undeva i-a venit rău în zona butoaielor, da, și acolo a și decedat până să ajungă ambulanța și murit. Tocmai de aceea noi începând de anul următor, am derulat în parteneriat cu Inspectoratul pentru Situații de Urgență Dobrogea, o campanie de informare, să spunem așa, a personalului, în special din cluburi. Și aici mă refer de la personalul pe parte de security, barmani, ospătari, piccolo, dar tot personalul care îl aveau. În acordarea măsurilor de prim ajutor, dar și măsuri legislative, pentru că nu se știa legea. Mulți dintre ei credeau că, de exemplu, consumul de nobotanici este permis în România. Adică nu se pedepsește traficul, nu... Și chiar am avut plăcuta surpriză să identificăm printre aceștia personal care lucrase pe navele de croazieră și care era foarte bine informat, pentru că acolo, ca să lucrezi pe un vas de croazieră, trebuie să faci exact niște cursuri obligatorii pentru acordarea de măsuri de prim ajutor, pe lângă alte cursuri care se fac pentru personalul navigant. Interesant, da, da. Da, și care erau, să spunem, bine puși la punct. Știau cu astfel de proceduri. Da, da. Să-l pună într-o măsură de siguranță. Îi vine rău, vomită de la consumul de alcool. De asemenea, barmanii
mă rog, în momentul când sunt, când sunt formați, lor li se spun anumite, să le spunem, procedee care trebuie folosite pentru ca tu să ții, ca și barman, să ții persoanele respective, persoanele participanții la eveniment în picioare până la terminarea petrecerii. Pentru că tu și poți să-i, după, nu știu, jumătate de oră sau o oră, să-i, să spunem așa, neortodox, să-i înveți pe toți. Prin acele, știți că se dau niște șaturi gratuite, niște, da? La un moment dat muzica, da, se oprește sau vine o melodie mai lentă. De exemplu, cu trecerea timpului de la două cuburi de gheață se multiplică tocmai pentru a dilua din calitatea de alcool și a, cum să spunem, și a preveni ca participanții să aibă de suferit. Deci niște metode pe care le pot aplica barmanii. Exact. Auziți, dar cursurile acestea sau pregătirea acestea de prim ajutor este obligatorie sau o faceți dumneavoastră? Este obligatorie. Voluntar? Deci noi o facem pornind de la aceasta, pentru că știți foarte bine, ambulanța nu ai sunat acum, ajunge într-un timp rezonabil. De obicei ajunge foarte repede, dar dacă vorbim de mamaia, de vârf de sezon, s-ar putea să nu aibă pe unde să meargă. Ați văzut și la meciul de fotbal cât de important a fost acordarea acelor măsuri de prim ajutor de către coechipier, de către capitanul de echipă al danezilor, dacă nu mă înșel. Al danezilor, da, da. Deci, multă lume spune, nu știu dacă e așa, că i-a salvat viața. Ei, da. Deși erau în Danemarca la el acasă, erau ambulanțe pe stadion, dar a durat câteva minute. Ați văzut? Da. Deci ambulanța era la marginea terenului. Până să vină cu defibrilatorul la el, a durat... Deci este important să știm niște măsuri minime de prim ajutor, atât pentru a le acorda, da, la serviciu respectiv barman, dar nu știi în viață când ai nevoie de, de aceste cunoștințe. Da, la meci i-au aplicat proceduri de resuscitare la fața locului. Aș vrea să le mulțumesc colegilor noștri de la ISU. Când știți că vara au foarte multe activități, sunt angrenați multe campanii, proiecte și totuși au fost de acord și au trimis specialiști pentru a preda astfel de cursuri și a ajuta, practic, noi avem și un medic angajat pentru a-l ajuta să informăm personalul de la marile evenimente muzical-artistice și pe zona de cluburi, nu? Da? Cu privire la acordarea măsurilor de prim ajutor în anumite situații de risc. Ați făcut acest lucru numai după acea tragedie din Mamaia sau ați făcut-o și după aceea? Ați făcut, nu știu, numai 2019 sau e o chestiune care se face fiecare an? Deci din 2017 tot o facem an de an. Mă gândesc că se schimbă și angajații de la cluburi. Așa este, degeaba îi spuneți unii 2017 pentru că ei pleacă. Ei pleacă, da. Nu îi pot fideliza foarte bine. Aceiași angajați. Dar an de an de regulă facem aceste și de asemenea în prealabil facem întâlniri, da, cu, deci la nivel de prefect cu responsabilii sau administratorii acestor cluburi. Da. Sunt receptivi, bănuiesc, administratorii de cluburi, nu? Că n-ar avea de ce să Și chiar au, dacă îmi amintesc eu, chiar au ridicat niște probleme, da, mai acum câțiva ani. Cu care se confruntau. Se confruntau, deci chiar una mea referitoare la faptul că ei solicitau cumva să aibă transport pe toată perioada nopții. Deci cum se întâmplă la nevărsit, da? Când pe toată perioada nopții tu ai transport și practic poți să vii fără mașină și să pleci fără mașină, să nu mai folosești mașina. Pentru că spuneau ei, e o problemă cu taxiurile, da? Care cer niște prețuri foarte mari, da? Deci cumva ajunsese de aveau angajase ei niște persoane care pentru clienții, să le spunem așa, mai fideli,
îi duceau și îi aduceau de la, de la hotel. Ca să nu ia taxiul, să nu fie... Da, mă rog, au apărut de atunci firma acesta de ride-sharing, cum se spune, mă rog. Da, bine, posibil că între timp s-au mai schimbat așa, dar problemele acestea le-au ridicat, de ce mă refer, la 2017-2018. Da, da, te puteai trezi că iei taxiul și plăteai cât nu face. Da, sau nu mergeau, pentru că era, nu știu, aproape la... hotelurile de aici, de lângă, și nu... A, cine stă, da... Da, deci dacă nu era pe o distanță mai, undeva, mai mare... În La Maia, probabil, la, nu știu, 500 da, de metri, un kilometru. Să meargă, da. Am înțeles. Trebuie să luăm în pauză să vedem dacă... Ce veți face efectiv în acest an? Știu că nu sunt evenimente, dar bănuiesc că ați pregătit ceva pentru sezonul estival și să vorbim puțin și despre... Dacă există o schimbare în ceea ce privește consumul de substanțe interzise în România, făcea Agenția Națională niște clasamente, studii. Niște studii în fiecare an. Luăm o pauză, revenim. Ne-am întors în platoul Dobrogea TV, vorbim despre prevenirea consumului de droguri și etnobotanice, dar nu numai, și de alte substanțe, cum ar fi alcoolul și fumatul, despre care vorbeam în prima parte. Deci, vara aceasta, o vară liniștită, dacă nu sunt evenimente, ce faci? Stați acasă, în concediu, plecați undeva sau cum? Da, să știți că, deci noi anul acesta vom derula campania noastră tradițională, practic de, deci ea este... din 2003-2004, de când s-a înființat agenția, Litoral fără droguri. Și aici vom desfășura activități de informare și atragere a tinerilor către activități sportive pe plaje, mini-campionate de beach volley. Am mai făcut, de practic, an de an facem aceste activități. De asemenea, activități culturale-artistice pe, în zona cazinoului sau în zona centrului istoric, statuia lui Ovidiu, piața Ovidiu. De asemenea, vom desfășura o activitate de formare cu specialiștii noștri de la București, a polițiștilor rutieri, deci un număr de 60 de polițiști vor fi formați în domeniul drogurilor. Ce înseamnă că sunt formați? Adică li se explică, nu știu, cum să facă testele sau vor face teste în trafic sau... Da, de la cum să constate un consum de droguri până la inclusiv cum să folosească acest drug test, dar nu numai. Vor fi prezentate efectele, vor fi... De ce spun lucrul acesta? Pentru că vom avea o echipă cu multă experiență, formată dintr-un medic și un psiholog, care practic va desfășura această sesiune de formare. Și vom fi prezenți în trafic, în parteneriat cu poliția rutieră, pe toată perioada sezonului estival, pentru prevenirea evenimentelor rutiere comise pe fondul consumului de droguri. Deci, practic, testări antidrog în trafic, da, cu informări, completare de chestionare, activități care le-am făcut și anii anteriori pandemiei. Și sunt, din păcate, multe cazuri și în această perioadă de extrasezon, primim pe buletinele de presă ale poliției nu zilnic, dar destul de des cazuri în care sunt depistați tineri îndeosebi sub influența drogurilor. Da, după cum vedeți, deci nu ne afectează pe toți în trafic. Tocmai de aceea dorim să prevenim aceste evenimente. Și cum am spus, în funcție de celelalte evenimente, ne vom plia și vom fi prezenți și la aceste evenimente muzical-artistice. Care vor avea loc, dacă vor avea loc, unde vor avea loc. Da? Loc, da. De asemenea, vom continua activitatea noastră de furnizare de servicii pentru persoanele consumatoare de droguri, în vederea tratării adicției de droguri. Da, datorită pandemiei, să știți că numărul acestora a scăzut. Deci, înainte aveam o medie de undeva la 50-55 de persoane care primeau aceste servicii de asistență. Acum avem undeva la 25-30 de
de persoane. Asta e bine, să știți. Eu văd asta cu un lucru pozitiv, nu negativ. Să sperăm să ajungeți la zero, să nu fie nevoie, dar să fie un zero real. Ok, să așa nu, este. Să nu fie așa nevoie. Este, da? Cu toate că, și aici aș vrea să prezentăm cele două studii, în populația generală și în populația școlară de 16 ani. De studii făcute de, vorbim de Agenția Națională Antidrog, de Agenția Națională Antidrog, dar ele se fac în fiecare țară la nivel european. Am înțeles înainte de a vorbi despre ele, despre cifre, când sunt făcute? În 2019 sunt culese datele. Datele sunt culese, da? În 2019. Sunt centralizate în 2020, a durat și undeva la sfârșitul anului 2020, ele au fost date publicității. Ce spune dar ele? Sunt cele mai, recente. Cele da. Mai recente. Evident că nu se fac astfel de studii în fiecare lună. Da. Deci, consumul de droguri a crescut de la 7,6% la 10,7%. Deci, vedeți că este o creștere, în special în rândul populației între 15 și 35 de ani. De 10% din populația aceasta. Deci, da, 1 din 10. Da, a experimentat consumul de droguri. De asemenea, este o schimbare, deci ani de zile pe primul loc ca și substanță consumată a fost cannabisul, atât la nivel național cât și la nivel european, dar și pe plan mondial, cannabisul era cea mai consumată substanță. Iată că în ultimul studiu consumul de noi substanțe psihoactive, așa numitele etnobotanice, da, se află pe primul loc, 6,3%. Urmate de, bine, la un mic procent de consumul de cannabis, 6,1%. Dar acest lucru spune foarte mult faptul că se consumă aceste substanțe noi, deosebit de periculoase din punct de vedere fizic, dar mai ales psihic. Consumul de ecstasy, de amfetamine și cocaină, la fel se constată o creștere, dar nu la fel de mare. Vârsta de debut, 14 ani, 12 ani la consumul de nobotanice, deci scade și aici foarte mult. Da. În ceea ce privește studiul ESPA, de rândul populației de nivel liceal, acesta este undeva la 9,5%. Deci 1 din 10. 1 din 10 tineri de 16 ani a experimentat consumul de droguri. Pe primul loc, situându-se de departe cannabisul, 1,7%. Consumul de etnobotanice la distanță destul de mare, 3,2%. Putem avea încredere în aceste date sau sunt ele cumva îndulcite, nu din cauza celor care au făcut testele, ci poate din cauza respondenților care nu cred că sunt foarte dorni să spună că au consumat sau. Da, să știți că testele sunt, deci ele sunt validate științific, sunt făcute de echipe de sociologi specializate și chiar se fac științific. Datele sunt aleatorii, școlile sunt alese aleatorii și aici mă refer la studiul ESPAD în populația școlară. Noi, dacă nu mă înșel, am avut 10 unități școlare care au din județul Constanța, da, în care s-au aplicat aceste chestionare. Chestionarele sunt anonime. Deci pot răspunde tinerii fără niciun fel de risc. A fi. Ați făcut o detaliere pe urban, rural? Există din știința dumneavoastră un consum mai amplu în urban? Din păcate, la nivel european, aceste studii se fac regional. Noi, dacă mai țineți minte, din dorința de a ști cu exactitate pe fiecare județ, în 2017, am făcut acele studii la nivelul fiecărui județ. Constanța avea undeva la 8% din populația din nivel liceal care experimentase consumul de substanțe. Deci destul de, să spunem, apropiat cu 8... Cu media națională, cu 9,5... Am înțeles. Deci le faceți pe regiuni sau pe județ în unele cazuri, dar nu le faceți defalcat pe rural. Nu se fac defalcat pe rural.
Ce ne-a atras atenția în 2017? Faptul că Tulcea, deci la Tulcea, procentul era destul de mare, de 12%. Mai față mult de 8, decât în Constanța? 50% mai mult? Deci iată că totuși, da, dacă este liniște, nu înseamnă că nu se consumă. Exista vreo explicație pentru care Tulcea e mai sus decât Constanța? Păi, după cum vedem și numărul capturilor, da? E destul de mare în Tulcea. Mă refer aici inclusiv pe cannabis. Sunt capturi pe culturi care au fost deci oamenii își prepar acolo, da, drogurile, da? Cine sunt consumatorii? Din ce clase sociale fac parte? Dacă vorbim îndeoseb de tineri, că e subiectul care ne interesează cel mai mult, sunt tineri care provin din familii cu bani, adică îți trebuie o anumită stare materială, financiară, ca să poți cumpăra, din familii, nu știu, destrămate, sau nu există nicio regulă? Să știți că am încercat să facem un profil al tânărului consumator. Din ce ne... Mă rog, ce ne vine nouă în asistență, de regulă provin din familii dezorganizate și aici mă refer că lipsește partea masculină, deci ori pleca la muncă, ori părinții sunt divorțați și copilul este crescut de mamă. Sunt mai vulnerabili, da? Pentru a iniția consumul de substanțe, în special pe etnobotanice. Acum, după cum știți, etnobotanicele, noile substanțe, sunt și destul de ieftine. Și, să spunem așa, se găsesc și relativ destul de ușor. Da, din păcate, De celelalte substanțe. Am constatat și un policonsum, să spunem o combinație între cannabis și noile și etnobotanice, deci care apare tot mai des în rândul tinerilor. Deci cam acestea sunt cannabisul și etnobotanicele, da, cele mai consumate substanțe în rândul tinerilor, băieți, adolescenților, bineînțeles că băieți. Băieți mai mult, da, decât fete. Băieții mai mult decât fetele. De asemenea, ce noutăți aduce pandemia? Probabil că pe parte de trafic, da, s-au reorganizat rețelele, respectiv au intrat toate, să spunem așa, în mediul online, da, pe curierat, da, și mai puțin sau inexistent acel comerț la colț de stradă sau magazin cartier, acela sau... de vise, așa cum le chemam, care bine, nu acele magazine știți că din 2011 nu mai au fost desfințate, da. Dar nici traficul, spuneți, fizic pe la colț de stradă nu mai e. Nu, deci în principiu un online. În principiu un online, da, sau adaptat sau reorientat. Din acest motiv și, cumva, forțele de aplicare a legii, și aici mă refer la DICOT, Brigada de Combatere, da, trebuie DICOT, da, sub îndrumarea DICOT, da, cumva și-a reorganizat și sunt mai prezenți în acest mediu. De asemenea, ați văzut că pe parte de tranzit, da, suntem în continuare o țară unde, după cum ați văzut, ultimele capturi. Deci în 2019 acea tonă de cocaină depistată la Turcia și după aceea pachetelele din Marea Neagră care atunci au ajuns la mal, pe plajă, nu? Pe plajă, de pescuian, da, de pe nisip. Deci o captură care valora undeva la 300 de milioane de euro, dar și ultima captură de heroină de anul acesta, tot așa undeva la peste o tonă, valoarea undeva la 45 de milioane de euro, substanțe psihoactive destinate țărilor din vestul Europei, scumpe pentru puterea, da, de cumpărare. Acum, ca să, să vă dați seama de dimensiunea fenomenului consumului, pentru că sunt cantități foarte, foarte mari. Da, am văzut cu toții pachetele acelea pe plajă. Cred că era un bun scenariu de film, da, până la urmă. Dar etnobotanicele acestea sunt
periculoase pentru cei care le consumă atunci când ajung în urgență, că mă gândesc că nici măcar nu știu ce iau, adică nu știu cum îi pot trata medicii. Sunt foarte periculoase pentru că sunt substanțe chimice. Și vorbiți de policonsum. Iar cel care le prepară încearcă prin aceste laboratoare, că sunt ele în China, că sunt în India, încearcă să cumva să eludeze acele substanțe care sunt puse sub control. Există o listă neagră, o listă neagră de substanțe. Da, nu e neagră, sunt substanțe puse sub control, așa se numesc, sunt trei tabele în legea 143 de prevenire și combatere a traficului și consumului licit de droguri, unde se regăsesc aceste substanțe. Da, dar băieții ăștia ce fac? Iau substanțele acestea, le amestecă, le combine și spun, uite, nu mai avem exact aceste substanțe, e puțin diferită, nu? Așa este. Bun, acum știți că la începuturi, când au apărut prima dată aceste magazine de vise, aceste substanța nouă apărea în permanență la laborator. Ea era introdusă prin acest proces legislativ în tabelul de substanțe controlate, dar în momentul în care comercianții aflau despre acest lucru, se schimba compoziția chimică și se venea pe piață cu o altă substanță. Din acest motiv, în 2011, știți că a apărut legea 194 de combatere a substanțelor susceptibile de a avea efecte psihoactive. Acum, trebuie să informăm telespectatorii că cele două legi, atât 140 cât și 194, sunt în Parlament într-un proces de revizuire. Deci cele două substanțe... Ce vor să le fac? În legea 194 noi am constatat că, știți, de principiul justiției terapeutice care se aplică în legea 143, în legea 194 nu se aplica acest principiu al justiției terapeutice. Deci, respectiv, dacă un consumator de etnobotanici era prins de către organele de aplicare a legii, el nu era referit către centrul nostru pentru tratarea adicției de droguri. Da? Cum se proceda în legea 143, unde pentru celelalte, restul de substanțe, heroina, cocaină, le trimiteau la centrul antidrog pentru... Dacă era depistată o persoană pentru deținere în scopul consumului, era consumator de droguri, persoana respectivă era trimisă către centrul nostru, tocmai pentru a-și trata dependența de droguri. Că, practic, aici este problema. Deci se făcea diferență între traficant, producător, și comerciant consumator. Și, pe de altă parte, consumator. De care trebuie practic... să avem grijă noi, societatea, exact. Pentru a Mai scăpa de această dependență. Știți, Organizația Mondială a Sănătății, da? Cumva a stabilit că dependența de droguri este o boală cronică. Și atunci ea trebuie tratată, bineînțeles, cu acordul persoanei respective, cu acordul consumatorului. Că și la noi, dacă consumatorul nu este de acord, el nu poate beneficia de serviciile noastre. Deci ele nu sunt furnizate cu forța, să spunem. Asta în cazul celor care au peste 18 ani, dar dacă au sub 18 ani, e nevoie de semnătura părinților, da, nevoie legal, de acordul, nu? Sigur că da, părintelui. Și sunt oameni peste 18 ani care spun, nu știu, nu vreau să fiu ajutat? Peste 18 ani am întâlnit, sub 18 nu. Probabil deci că sunt nu, că părinții și... sunt de acord. Sunt se de scapă acord cu... de această dependență, domnule Oprișan? Da, prin serviciile care le sunt furnizate persoanelor dependente în vederea tratării adicției, acum, ei devin abstinenți, știți, e ca la consumul de alcool. Sunt abstinenți toată viața și oricând, da, pot exista recăderi. Am înțeles, da, interesant. Și avem inclusiv în centrul nostru persoane care, deși au beneficiat de aceste servicii și au ieșit din asistență, ele revin, să le spunem, după anumite perioade în centrul nostru pentru continuarea serviciilor. Deci odată ce te apucați de aceste substanțe, așa este. Nu te-au mai vindeci, înțeleg eu, niciodată ce devii cumva... Exact. Ești în
Da. Tocmai abstinență, din, da. Din acest motiv se și caută să se evite anumite nu știu, tipare. Și aici mă refer la dacă tu consumai în cluburi, să eviți zona de cluburi, să nu mai mergi în cluburi pentru a nu fi tentat să consumi. Da, dar bănesc că destul de greu să te ferești și dacă se poți întâlni în mediul online astfel de lucruri sau așa dacă este, ai în anturaj dar, oameni care consumă, e destul de greu, dar nu mai mergi în cluburi, ce faci? Familia este foarte importantă. Și dacă persoana consumatoare deci are un sprijin în familie, altfel depășește această perioadă de tratare. Acum definiți sprijinul familie, domnule Prișan? Să nu știu, să-l ținem închis în casă până îi trece perioada de sevraș, să fim atenți, să vorbim frumos cu el? În primul rând, de la a depista, să spunem așa, această inițiere a consumului de droguri. Deci este primul lucru, trebuie să fim atenți. Părinții, da? Da, părinții află ultimii. Cam așa se întâmplă. Din păcate, deci trebuie să fim mai atenți, da, cu copii. Acum viața este destul de complicată, agitată, da? Tocmai din motivul acesta spuneam că atunci unde sau în familia în care se vede lipsa unui părinte, da, e destul de greu sau mai mult de atât copiii sunt lăsați în grija bunicilor, da. Părinții fiind plecați la muncă străinătate. Da, este un mare risc ca ei să inițieze consumul de droguri. E greu să-ți dai seama, vine copilul acasă, e preadolescent sau adolescent, trătești tu și ai și crezi că are, nu știu, o decepție în dragoste, dar poate... Din acest motiv și școala are un rol foarte important. Profesorul, dirigintele sunt psihologii școlari. Există o procedură unde, mă rog, profesorul poate să identifice anumite schimbări de comportament, pentru că acestea sunt bruște, deci apar și sunt chiar vizibile. Scade randamentul școlar, da? Dispare apatia, deci nu mai este atent la ore și atunci poți să spui ca profesor anumite întrebări, nu neapărat de inițierea consumului de droguri, poate să aibă, nu știu, o traumă în familie, ar trebui emoțional. Ca, categoric, atunci, în acest caz, să te îndrepti către psihologul exact, școlar. Da. Da. Dar aici să știți că avem o problemă din punctul meu de vedere. Cred că nu există suficienți psihologi școlari la câtă nevoie este. Da, știu că unii au jumătate de normă, alții... De regulă au mai multe unități școlare. Da. Un psiholog școlar are mai multe unități școlare, dar să știți că am avut tineri referiți de către psihologii școlari. Da. Tocmai asta spun și eu, că e mare nevoie de ei și că bănuiesc sau în opinia mea ar trebui să fie mai multe posturi și să aibă grijă de... Pentru că nu cred că ar trebui să se îndrepte către psiholog atunci când apare adicția, dacă apare o problemă, ci și înainte, când poate apar mugurii acestei probleme, da. Ar putea fi ajutați copiii. Aveți colaborare cu psihologii școlari? Da, prin Căjiraie, da, Centrul Județean Educațional, da. Colaborăm foarte bine, chiar derulăm proiecte în parteneriat cu psihologii școlari. De altfel, cu Inspectoratul Școlar din Constanța avem o colaborare esențială. Fără sprijinul acestora, practic, n-am putea să ne desfășurăm activitățile în școală. În școală. Deci toată deschiderea din partea ISJ Constanța, da. Nu? Ultima întrebare, așa o curiozitate. Cum se comportă în trafic un șofer care a consumat substanțe, a consumat droguri? E mai rău ca un șofer care a băut, da, e aproape depinde, la fel sau depinde cu... ce substanțe a cannabis, consumat. De exemplu, sau etnobotanice. La consumul de cannabis, să știți că îți pierzi din reflexe, nu mai poți să apreciezi corect distanțele și așa mai departe, exact. Da? Și iar la consumul de etnobotanice este foarte violent. Deci, practic, nu te înțelegi cu el, este violent. Ați văzut că conduc pe contrasens. Am avut și noi cazuri în Constanța. Am văzut ieri în București cu un șofer s-a dat jos și spart geamul unuia. Da, e posibil, e posibil. Cu o crosă, nu știu ce avea, prietena lui a sărit cu maceta să ia gâtul. Așa este, oglinda, parcă, da? Da, da, da. Deci, comportamente acestea violente, da, pot fi puse pe seama consumului
Și în acest motiv e bine să, adică să nu reacționăm, să fim foarte diplomați, da, și să solicităm sprijinul autorităților. Poliție. Deci exact. Periculos atât pentru ei, dacă consumă pentru toți participanții la trafic. Cât și pentru așa este. Noi. Da. Mulțumesc mult, vă doresc o vară liniștită, domnule comisar. Sper să nu aveți foarte multe evenimente în acest an. Mulțumesc și dumneavoastră că v-ați uitat, să aveți o seară excelentă în continuare.